Domnule Frunză, cât am tras noi ca Târgu Mureș ca și dezvoltarea orașului după acel martie 90? Foarte mult. Și astăzi sunt mult mai puține urmările, dar am pierdut 10 ani buni. Deci nu uitați că până în 2000, cu excepția turcilor de la Azomureș și încă 2-3 excepții, nu am avut investiții pentru că simțeau pericolul investiției făcute în Târgu Mureș, dar acum, ca ciupercile, toate molurile astea cresc, sunt investiții serioase. Recuperăm suficient de puternic anii pierduți din punct de vedere economic? Dacă cunosc bine datele statistice ale anului trecut, în 2006 Târgu Mureșul a ajuns din nou să fie între primele 10 municipii din țară ca și creștere economică. Continuăm enumerarea mărcilor noastre locale, ca să nu fim numai critici. Ce ați mai adăuga la punctele noastre tari? Lucruri cu potențial mare de promovare la o adică... lucruri mici, care să aducă bani mulți, puțini, dar din multe locuri. Restaurante. Târgu Mureșul mai... Avem ceva special din punctul ăsta de vedere? Nu uitați că Târgu Mureșul și în perioada interbelică se numea Fleckenvaros, orașul grătarelor. Pentru că Târgu am fost Mureșul foarte surprinsă să aflu asta când l-am avut invitat pe domnul Borbei. În schimb, pe urmă ne explica la rândul său un alt invitat, actorul Nicu Mihoc, că de fapt acest apelativ de... această sintagmă de orașul Fleicilor, de care eu am fost inițial mândră când am auzit, era de fapt unul nu chiar așa de laudativ, ca să nu zic mai mult, în sensul că eram priviți ca fleicari, în sens negativ. Cum e de fapt? Avea un is peiorativ aici, dar era în același lucru strugurele amar, pentru la care n-are strugure, pentru că Târgu Mureșul avea pe vremea aceea 100 de restaurante. Vorbesc de Târgu Mureșul anilor 20-30, Târgu Mureșul care avea 20.000 de locuitori. Tradiție care mi se pare că reînvie. Dacă stăm și ne uităm în oraș, sunt niște locuri remarcabile deja. Foarte bine și tot așa ca pe vremea aceea... Dar cine le promovează? Că le avem și le știm noi. De uitați, Radio Gaga. Radio Gaga. Sunt și într-adevăr, vorbesc serios, reclamele astea mici care merge la ascultătorul Târgu Mureș că s-a mai deschis o crâșmă cu un gust special de grătar. Eu aș spune și am spus-o acum câțiva ani în alegerile locale. Ar trebui să facem că în România se fac diferite concursuri de mâncăruri. În Ungaria se fac concursuri de guiașuri. Noi ar trebui să facem concursuri de fleici, de grătare. A fost orașul celor 100 de grătare, să fie din nou orașul celor 100 de grătare, cu 100 de tipuri de grătare. Nu am nevoie de hoteluri tip Continental, Marriott sau alte hoteluri, pe care le găsești oriunde, altundeva la urmă. Am nevoie de hoteluri locale. Și vă dau o asemănare. La Strasburg, deci noi, reprezentanții României la Consiliul Europei, avem un barem zilnic. Putem sta în orice hotel în limita baremului respectiv. Cu baremul respectiv eu aș putea să dorm la Hilton, ca marea majoritate a colegilor mei. Eu dorm în Petit Région de France, care este o fostă fabrică de apă de sifoane, care a fost reconstruită în hotel. Și acolo am stat la mansardă, din pod au făcut camere în care grinzile sunt lăsate în mijlocul camerei, iar acum îmi refac casa părintească și tot așa am lăsat grinzile după modelul respectiv. Mutatus mutandis. Tot așa cum acolo sunt aceste mici restaurante, aceste mici hanuri, se numesc românește, în jurul Strasburgului, dar și în Strasburg, sunt cele mai căutate. Astea ar trebui să facem și în Târgu Mureș. Era aici, pe strada Mihai Viteazu, Șurlogradiciu. Vis-a-vis cu Papiu, e o clădire cu un parter, acum un par, fără nume. Șurlogradiciul așa e una din cele mai bune grătare din Târgu Mureș. Ar trebui să refacă proprietarul acest lucru. În piața bulgarilor erau vinurile de la Idrifaia până la Târnăveni. Cele mai bune vinuri de Târnave. Ar trebui să facem același lucru. Și uitați, avem prieteni care deja fac asemenea lucruri și vor fi aceste restaurante foarte bune. Dacă vă gândiți, mergeți la pensiunile mici, la pensiunea Ana, de lângă spital. O să vedeți că are bucătărie ardelenească, mâncăruri foarte bune, are vinuri transilvane și întotdeauna restaurantul este plin. Uitați-vă la weekend. Doi prieteni, hai să fiu Târgu Mureșan, un român și un ungur. Doru Dărăbuș, care este acționar la Dafcochim. Are un mic restaurant care îi zice că e plin în tot timpul.
Șoiom Șani, care e vecinul meu, are barul Șoiom, care de asemenea e plin tot timpul, pentru că are mâncăruri Târgu Mureșene. Ei, acest lucru dovedește că dacă facem lucruri locale, acesta este viitorul Europei, pentru că, place sau nu, unora sau altora, ce înseamnă Uniunea Europeană? Înseamnă europenizare la nivel general și fața cealaltă a monedei este localizarea. Dispare caracterul național intolerant. Deci nu va trebui să mâncăm peste tot sarmale sau mici, grătar sau altceva. De spiritul local. La Tulcea fă ciorbă de pește, că ai peștele acolo. La Alba Iulia fă din oaie, ce vrei, că e plin muntele de oi, nu? Iar la Târgu Mureș fă ceea ce ai tradiție. Asta este spiritul european. Haideți să trecem și în zona turismului și a destinderii la Târgu Mureș. Vorbeați înainte de weekend. Ce potențial avem din punctul ăsta de vedere? Târgu Mureșul acum are una din cele mai mari potențialuri din țară. Un weekend nu mai găsiți în alte parte. Mureșul curge pe o treime din teritoriul țării, dar nici Aradu, nici alte localități de Eva sau pe unde curge Mureșul nu au asemenea centre de agrement, tot așa cum nici pe malul Someșului sau Ocrișului nu găsim acest lucru, ne mai vorbim de partea sudică a țării. Eu cred că acest lucru trebuie dezvoltat și ultimii ani au dezvoltat acest lucru. Calea ferată Târgu Mureș-Sovata. Ar trebui să fac un tren de epocă. Pe șoseaua asta bună nouă sunt la Sovata în 40 de minute. Cu trenul de duci în 2 ore. În care să fie un vin bun de târnafe, în care să bei o apă minerală din Transilvania, Perla Harghitei sau ce-o fi, să fie bună. În care să fie oameni îmbrăcați tradițional în hainele ardelene și românești și ungurești. Ne dați idei concrete foarte bune. Da, am discutat. Uitați, degeaba faci politică la Strasburg sau la București dacă nu te gândești la orașul tău. Eu fac politică pentru că vreau nu numai țara să se dezvolte, dar în primul rând patria mică e asta. Dacă asta se dezvolte și fiecare va lupta pentru localitatea lui, vom trăi mai bine. De-aia mă gândesc în lucrurile. Când nici nu existam noi doi, bunicii mei știți ce făceau? Pe Șomoșteată, la platou Cornești, unde acum restaurantul, în spate vedeți că e un deal. Dealul ăla e artificial, din pământ adus, pentru că pe vremea aia, 1900, nu aveau altă distracție, trăgeau la tir, trăgeau cu tirul, cu pușca. Ei, de ce nu faci la loc un poligon de tir, cum e în toată Europa? Să mergi acolo cu familia toată duminica. Mănânci un grătar bun sau ce vrei, stai acolo, vezi grădina zoologică, nu e așa cald, faci o excursie până la Pălăria Neamțului, până la Sfânt Georgiu de Mureș, 3 kilometri, vii înapoi, poteci marcate pot fi și omul trăiește mai bine.